Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou challenge, fraților, pe acest canal. Astăzi facem partea a doua din cuvinte întortocheate sau cuvinte pe dos. Fii atent, tot ce trebuie să faci este să scoți telefonul, notezi 10 cuvinte, așa. Le transformi, le întorci invers, de la coadă la cap. Le scriu invers. Le scrii invers, așa. Și tu mi le pronunți în forma aia, de la coadă la cap. Okay. Iar eu trebuie să ghicesc cuvântul, da, și fii atent. Știu. Care, am mai făcut o dată un videoclip și care nu ghicește ce spune celălalt, o să primească o farfurie cu spumă de asta de ras în cap. Băieți, acum nu știu, Bogdan, am primit acum vreo câteva zile un videoclip în care tu ai prevestit chestia aia cu stomacul. Ne-a trimis cineva într-un videoclip în care mâncam chestii iuți și tot felul de chestii amestecate. Așa. Ai zis tu la un moment dat, bă, dacă nu am pățit noi odată ceva cu stomacul ăsta și după aia un an mai târziu, tu ai o problemă cu stomacul. Chiar am problemă cu stomacul. O să zic și eu, acum, dacă mai facem cu spumă de ras în cap și mai stăm așa, dacă n-am chelit noi odată, așa vedeți. Am o mână de păr, am 200 de grame de păr. Da, eu stau bine pe păr, nu știu ce să zic, bine, acum. Bine, da, bine. Da, aici trebuie să începem chelia, ai văzut-o? Vârsta, Danle, vârsta, tată. Bă, sperăm să nu facem vreo prostie, așa că încercăm și noi să mai de ștergem, încercăm să mai asta. Pune-te și scrie. Da, cum, bineînțeles, le-am setat aici dinainte, băieți, eu am venit pregătit. Nu uitați de linkurile din descriere, aveți Instagram și Facebook acolo să ne dați un follow, pentru că de fiecare dată când postăm câte ceva, vă anunțăm acolo pe Instagram și apăsați și pe butonul de subscribe, pentru că mai suntem foarte puțini și ne strângem până la 300.000, mai avem nici 10.000, am trecut deja pragul de 290, așa că până de sărbători facem 300.000 doar cu ajutorul vostru. Gata, am ți-ai notat? N-am notat aici. Ai notat, da? 10 cuvinte, 10 prostii, nu sunt foarte grele, am notat așa și eu m-am mai dat pe casă. Ce și cum și nici în ce fel. Așa, chiar așa. Așa mai ușurele, da. Problema e că dicții și pe astea. Bă, dar să dau centrală mai încet, doamne, că murim. Nu simți așa? Ba da, alea că da. Bine, și erau 24 de grade în casă. Ia, ia zic. Nu că, și ce se întâmplă, mă enervez acum și mi-e și mai cald. Ia, hai să vedem. Încep tu sau încep eu? Păi zi-mi tu și... Zic eu cuvântul? Da. Hai, fii atent. Ia. Așa, m-am stat așa că e greu iar pe pronunții, cred că e mai greu pe pronunții decât să-l ghicești. Dar cine ai pus în franceză? Da. Te zic cu accent. Gata. Sau... Eirt sim. Eirt sim. Asta e ușor așa. E... A, să vedem acolo dacă îl ghicește. Eirt sim. Eirt, după râit. Eirt, da. Eirt sim. Sim. Nu știu dacă îl desparți la când silabe așa. E-i-r. Iar zic eu, dar stai să vezi când vine rândul meu. Așa că presim că trebuie să fac aici plinul la farfurii. Nu știu. Cum nu? Nu știu. Vrei să zic că iei farfurii în gură? Da. Cum? Ce? Mistrii. Și sunt mortul că ți se părea... Ți se părea ușor cuvântul ăsta, nici măcar nu am încercat să mă duc cu gândul la ceva cu primele litere legate. Sim, mistrii. Păi unii nici nu știu ce e mistrii, ești nebun la cap. Da, e un alt care se folosește la... Păi zic eu, cu unii copii nici nu știu ce e mistrii. Hai, stai așa frumos aici, ca să nu-ți băie mișii mila, acum nu mai dau un păr că mai înainte am vorbit. Hai că ajunge așa, uite, ca și ochii descoperiți, e bine, stai bine. Hai, eu, da? Nu ai zis deloc, da, hai zi. Ten gam. Ten gam? Da. Ten gam. Magnet? Da. E, vezi, a fost ușor dacă îmi zici alea că pă, trebuie să-ți labisești alea că în cap, trebuie să-ți joci alea cuvintele astea. Ăsta era așa ceva, olebib. U-o, olebib. U-o? Da. U-olebib? Da. U-olebib. Olebib? Ce? Olebib. Vezi, dacă îl... Băi, deși atent că eu am înțepat cu jocul ăsta cum funcționează. Dacă îl desparți în silabe și ești atent, e ușor. Bibelo? Da, vezi? Bibelo? Da. Ai făcut așa cum ți-am zis eu? Le-ai despărțit silabe? Am făcut un cât am făcut. Hai că ai avut noroc acum. Cine? Eu sau tu? Tu trebuie să-mi dai acum cuvânt. Vitrops. Vitrops? Da. Hai, lăsa așa cum am blocat cu psul ăsta. Vitrops. S-p. Vitro. Sport. Sportiv. Da. Aaaa, că sforță, băieți, bă, ăsta. Sportiv, da. Sforță, am două, din două până acum. Ești bun, frate. E, aici, băieți, vine cu mintea mea, da. Mintea mea s-a dus așa, alea, că la... E-i-a-oc. E-i-a-oc. Coai, ce ai pus? Sunt mort tu. Da. Bă, bune? Da, mă. Doar câte...
Chiar vreau să fac cum... Că nu-și dă seama, bă, stau acolo, nu știu dacă... Nu vă dați seama de mimica feței, cum s-a mirat așa. Prost tare, hai. Da, dăm cuvânt, dăm cuvânt. Gata? Da. All bap. U-O? All bap. All bap. Pab. Da, all bap. Da. All bap. Pab. Pablo. Da. All bap, vină cu ala tata. All bap. Doarme all bap de rupi. A, vezi că trei din trei badane. Hai. Tahar. Pahar. Nu. Nu. Ce nu? Ce nu? Că ai zis. Ce eram? Tahar. Unde bă în tahar? Rahat, ce era? Da, căcat. Chiar căcat. Pe altă în asta. Pe sinonim. Tot în față. Mamă, s-ar și farfuria. Sper că nu te-am zgâria pe față. A tăiat-o pe ochi. Hai că te-am făcut mai bine, dacă mă întreb pe mine, că mi-a rămas mai multe de asta în parfurie. Hai, gata, ți-am urdat-o, poi. Tu trebuie să-mi dai. Eu ți-am dat ușoară, frate. Da, și eu. Ropav. Ropav? Da. Ropav. Vapor? Da. Ce are, mă, ăsta, băiatul ăsta, cred că nu știi ce zi, trebuie să-mi dai de la așa de 18 litere într-un cuvânt. Fost ca lumea, c***. Bă, bune, chiar am fost, ia fii atent. Ui, asta e așa, ăla, m-a grăbit ăla, că a intrat concluzii repede. Uirutsib. Dacă nici tu nu știi ce zic să vorbești, păi, greu, rău. Nu, dar mă dare capul, că știu cuvântul bun. Cum? Uirutsib. Uiru. Uiru. Uiru? Da, uirutus, uirutsib. Dare capul, băieți, e greu, rău. Bistrița, ce? Nu. Bisturiu? Da, mă. Pe bune? Da, mă jur, uite pe ăla, bisturiu. Uai, da, mă, dare capul. Deci ai ghicit-o, frăr, bine că ai ghicit-o, nu-mi zi tu mie acum că ai zis-o. Azi am mișto așa. Hai bine. Dă-mi eu sunt? Da. Da, tu nu mai ai nicio din asta, mă? Le-ai ghicit pe toate? Nu. Păi da. Și nu ți-am dat nicio frișcă din asta? Nu, păi dacă-ți forță pe cele din asta. Păi, dreacu. Nu știu. Hai. Ce cuvinte mi-ai putut. Rotaiva. Rotaiva? Da. Rota... Hai, lăsa așa. Rotaiva. Avitator? Nu. Gata. Aviator. Așa, și mi s-a părut acolo. Zici de 5 ori? Aviator, aviator. Eu de-aia cred că ai ghicit tu, te-am lăsat să zici. Nu, mă, singur, o singură dată am zis la celălalt. Asta e singurul pe care am încercat să zic așa de mai multe ori cum ar veni. Eu am uitat, mă, că mi-ai dat cu asta mă 100 ochii, nu mai pot. E nașpa, băieți, că spuma asta de rasă e mentalată și când... Da, mă, 100 față. Tu 100 fața când ai așa. Hai, lor, și mi-a făcut frere, m-am umplut de noroc. Da, așa că nu mai văd, trebuie să-mi arunc un ochi aici. Și pregătit? Mhm. Egnelac. Hai că ușor. Mă doare capul. Îți dau eu un indiciu? Da. Începe cu CKH. Folosim noi des. CH. Egnelac. Așa se numește. Egnelac. Dar se citește Egnelac. Doamne, ce ai pus, mă, în engleză? În ce? Da, pe bune. În engleză? Da, dar folosim des rău. Nu știu, mă doare capul, zic. Îți zic? Da. Challenge. Păi da, cum ai făcut un că challenge trebuie să aibă cu 2 de L? Că unii mi-ai zis tu mie asta. Păi n-avea, dacă ziceai 1, era corect. Egnelac, am zis L. Nu puteai intra, că nici tu când zici challenge nu pronunți 2 de L, tot 1 îl pronunți. Da, și tu cum l-ai scris, cum se pronunță, așa ai scris. Challenge, C-L-E-N-G, așa ai scris, da? Da, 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 ușor. Păi mai ai dus în eroare, frate, aici n-ar trebui să iau spum. Ai început? Păi ai făcut manevră. La că pun și eu în engleză și zic cum se pronunță în germană. Păi cam așa e. Da? Iar comentezi? Ieși, mă! Hai cu ai o leacă. Gata? Da, tu ești. Norebib. Nore? Bib. Norebib? Da. Biberon? Da. Biberon? Mă uitam aici, da. Mă, dacă l-am și eu, dar nu l-am. Da. Mă uitam să da, e bine. Hai, zi-mi tu. Ce-mi te-am spart? Aremac. Aremac? Da. Dacă nu știi pe ăsta, mărdiși, plec acasă. Stai, mă, așa. Ia e... Ce, mă? Te dai pe telefon să nu, mă, păi cu aia. Stai, cum mă doare capul. Are... Aremac, a zis? Aremac. Are... Că e ușor rău tare dacă mă întreb pe mine. Deci mie mi-a dat și-a dat, mă, la ta. Ce ușor e, nu cred. Nu știu, nu știu, mă, rău. Cum, pe ăsta nu știi? Nu știu, nu. Aremac. Cam. Aremac. Cam. Și tu
E ușor, desparte-le în silabe, faci acum. Cameră? Da, mă, ai văzut ce ușor e când desparte în silabe? Da, da, da. Tot stau farfurii de-astea. Nu, mai că am greșit. Ce, frate? Ai bine că mi-l de tine, ai toate farfurii. Hai să te văd. Are mac să-l pun ghicit cum ar veni. Zii cuvântul. Rărudap. Rărudap? Da. Pădurar? Da. Nici m-am... Băi, când am auzit rărul... Le citești nici din asta, da, din nebune, telefonul meu. Hai, zi. Deci există vreun concurs care să mă duc la din nu, astea? Nu, știu, frate, dar ești bun pe astea. Mi-i dă și adaug când încerc să mă rărudap. Dumnezeu. Sincer, pe ăsta l-am asociat eu așa, mi s-a părut mic. Sună rărudap, și am zis direct, pădurar. Hai, zi. Rotarbiv. Rotarbiv. Vibrator. Da. Fă bune? Da. Ai văzut ce ușor dacă îl desfarți? L-am prins fără, l-am învățat schema. Hai. Tech crab. Tech. Tech crab. Tech crab. Da. Tech crab. Parc. Parchet. Da. E greu asta cu căhâuri, cu căcaturile și cu astea așa, grupurile de cuvinte. Hai zi. Deci fii atent. Vitav rezerv. Rezervativ. tot așa l-ai asociat în capul tău acolo. Când n-am mai cât schice ăștia așa repede. Hai, dăm cuvânt. Noi lever. Ce ai mă, cum? Noi lever. Noi lever. Da. Noi lever revelion. Da. Bă, gata, mă, revelion. Dacă știți vreun concurs de ăsta, la oriunde din țara asta, eu mă înscriu. Fii atent aici, la mine ultimul cuvânt. Zi. Adratep. Adratep. Gata de aici, nu să mai zic, prea ți-am dat hinturi și te-am învățat cum să faci. Stai, mai, taci odată. Da, încerc să demon asta, oleac. Mamă, doar că... Adratep. Nu să mai zic nimic. Nu știu, mă, frate, cine... Nici pe asta nu știi? Nu știu cine. Îți zic? Da. Pe tarde. O, era greu ăsta, frate. Era un greu, mă jur. A, da. Păi ce ai pus toată asta, mă, frate, că mai am cuvânt. Mai ai cuvânt? Păi... Am uitat. Păi oricât ți-a pus un cuvânt din unul, știi, în viața ta și trei tuburi stort. Nu, unul. Da. Să ați faci pe aici, pe în casă. Nu știu să ne apă. Trebuia, mă, frate, că n-ai șute. Păi slab. Atent. Are, da? Odată și te scata. Ardna malas. Ardna malas? Da. Ardna malas. Am uitat. Nu, frate. Am uitat și mă bat, mă. Mai zi odată. Ardna malas. Ardna malas. Ardna malas. Salvamar. Salamandră. Salamandră? Da. S-a părmit ceva acolo, am încercat să aproximez, dar nu mi-a ieșit. Aha, a venit răzbunarea prostului. Acum, sincer, zic, ce ziceam să așa mult, nu? Am zis ultima rândă și nu trebuie să mai... Oh, oh, gata, frâu. Gata, mă, că nu mai are nici ăsta, badane. Băi, gata, ho! Uite că ai dat-o în pat, ai făcut... Băi, gata, mă, nu mai fi prun. Dă-l... Hai, la, dacă nu, dă-l în coace, că... Vai, lău și de mama mea și de tata mea. Gata? Gata. Dar nu văd nimic aici, că gata. E ce să fac acum? Tu că ai de aici, nu are, n-ar oa să pierdi ochiul ăsta. Ochiul stângi gata. Ba, bă, dar mă, ustură rău. Bă, pe bune, ai ce să ustură. Așa cade asta pe aici, ce se întâmplă când simt pe aici așa. Ustură ochiul. Ce-a făcut fraierul pe aici când cade? Bă, dacă n-a venit din soare așa, asta cred că îi bate banul ăsta cu așa ceva, cu spumă din astea, că văd că... Deci am rost chiar de ochiul ăsta, nu-l mai am. Bă, fii atent, zicea să-i spălă și revenim și noi ca oameni normali pe sfârșit de videoclip, că, bă, bun, ori încad ochii, ori încad de păr, una din două. Ambele. Ambele, bă, da, zicea ambele. Am terminat și noi acum, a trebuit să ne spălăm pe cap, a trebuit să facem baie pe cap, că sincer chiar nu stura pielea. O să râși acum, cred că am niște ochi roșii. Și ochii, da, ochii în general. Asta a fost videoclipul. Băi, sincer, am avut mai multe linchiuri. Doamne, ferește și bază de la prostiile, da, atingem picioarele astea de lemn. Băi, nu mai știu, cred că te-am bătut, nu? Ai bătut, sigur, da. Am avut mult, bă, bun, chiar. Am ghicit și eu 5, cred că. Chiar am avut mult. Cred, nu știu dacă am ghicit 5. Nu e abilitatea mea, sincer, să-ți zic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ghicit. Ohoho, bine.
ziceam că tu ai ghicit vreo 8, cred. 8, cred. Așa că, da. Ziceam că am luat vreo 2 farfurii în cap. Da, da, da. Oricum, ne-am descurcat mai bine decât prima oară. Dacă mă uit în urmă la videoclip, am fost prafau, prafau la prima parte. Aici ne-am mai revenit o leacă. Da, mă, dacă le iei, cum ai zis tu, așa, pe silabe, e mai ușor. E mai ok, dar depinde puțin și de cuvânt. Că dacă pui din ăla cu CH, cu nu știu ce și așa... Și dacă pui de la așa... Da, dacă pui... Asta noi am căutat și niște cuvinte așa de vreo 5 litere, 4... Maxim... Și 10, mă, vreau să zic 10, maxim 7 dacă litere. Dacă pui, nu știu, cât te doare altceva cap. Mai... A fost interesant ăsta, mai interesant decât primul. Apăsați butonul de like acolo dacă v-a plăcut challenge-ul ăsta și dacă mai aveți voi alte idei mai interesante cu orice tip de challenge, scrieți-le acolo în comentarii. Vine vremea rea, băieți, trebuie să stăm în casă. A venit și să mai zicem că vine vremea rea, vine vremea rea, dar a venit de o lună. Dar noi ne forțăm încă și când mai prindem câte o zi afară cu 5 grade, 8 grade să nu bate vântul. Când prindem că nu bate vântul, am ieșit și noi afară și facem câte ceva pe afară. Da, bă, în rest, tot e frig și nu ai același vibe, nu poți să stai așa liniștit, că tu faci genul așa, ești cu tare. Asta a fost, băieți, apăsați tonul de like și ne vedem la următorul videoclip. Vă salut, ceau! Da.